Cine mi interceptează expediția? Cea care ar fi trebuit să te intercepteze sufocându-te în pântec. Ți-a ascuns fruntea sub aurul coroanei, unde ar trebui să stea gravat ca în piatră, dacă ar exista dreptate, că l-ai ucis pe prințul căruia aparținea acea coroană, și pe copiii și pe sora mea. Spune-mi, nenorocitule, unde-mi sunt copiii? Unde e fratele tău, Clarence? Unde e bietul Hastings? Unde e Lady Grey? Sunau mai tare trâmbițele alea! Să n-audă cerul cum bârfesc femeile astea. Ești fiul meu! Da, slavă cerului tatălui meu și ție. Atunci ascultă ce am să-ți spun. Cred că am înțeles, doamnă, cam care este ideea și nu mă prea onor să știu că aveam dreptate. Lasă-mă să vorbesc. Vorbiți cât vreți, dar nu voi auzi. Am să fiu blândă în ceea ce am să-ți spun. Și concisă, mamă, vă rog, mă cam grăbesc la... Da? Te grăbești? Când ai venit pe lume nu prea te grăbeai. Numai eu știu cât de greu mi-a fost până când te-ai plecat să ieși din mine. Și n-am ieșit până la urmă să vă aduc speranță. Nu, Domnul și tu însuși știi prea bine că ai venit pe lume să ne chinuiești. Grea povară a fost nașterea ta pentru mine. Copilăria capricioasă, anii de școală, furioși, sălbatici, înspăimântători, tinerețea temerară, imprudentă, maturitatea sângeroasă, arogantă, prefăcută, mai blândă, blândă în ură și cu atât mai destructivă. Ce clipă poți să-mi spui în care prezența ta să fi dat speranță? Niciuna, doamnă, într-adevăr aveți dreptate. Dar dacă sunt atât de groaznic în ochii dumneavoastră, dați-vă la o parte, lăsați-mă în pace să plec la luptă și nu vă supărați. Vă rog, mai ascultați. Vorbiți amar. Doar un cuvânt, căci după asta n-am să mai vorbesc cu tine niciodată. Spuneți. Ori vei muri, cum ar fi drept să hotărască cerul, ori până vei veni înapoi învingător, eu mă voi stinge de bătrânețe, așa că nu ne vom revedea. Ia deci cu tine aceste vorbe ale mele și în ziua bătăliei ele să te apese mai tare ca armura. Gândurile mele se lupte de partea celor cu care te vei bate. Sufletele copiilor lui Edward să-ți șoptească la ureche că vei pierde. Sângeros ai fost, sângeros va fi sfârșitul tău. Rușine să-ți fie cu viața pe care ai dus-o și rușinoasă să-ți fie moarte. Deși aș avea mai mare îndreptățire, nu mai am suflet în mine să blestem. Așa că spun amin. Stați, doamnă. Vreau să vă vorbesc. Nu mai am fii din sângele regal pe care să-i omori. Iar fiicele vor fi călugărițe, nu regine. Așa că lasă-le să supraviețuiască. Parcă avea o fată cu minte și frumoasă, pe nume Elizabeth. Și pentru asta trebuie să moară? Lasă-o să mai trăiască. Și îți promit că o voi corupe și o voi convinge să-și piardă frumusețea. Sau îi voi spune că nu i-am fost loială lui Edward și că mi-este frică numai mie. Nu-i vorbi de rău nevinovatul sânge regal. Ca să-i salvezi viața, voi spune ce vrei tu. Sângele acesta o ține în siguranță. Și în siguranța aceasta frații au fost uciși. Ce mai putem să facem? Stelele au hotărât așa când ei născut. Oh, nu! Hotărârea n-a fost a stelelor, ci știi prea bine a cui. Soarta nu poate fi înduplecată. Da, când stă în mâna celor de neînduplecat. Copiii mei erau sortiți să moară mai frumos, deci soarta îți hotărea o viață mai frumoasă. Vorbești de parcă eu mi-aș fi ucis nepoții. Nepoții, într-adevăr. Nepoți năpăstuiți de propriul lor unchi. A oricui o fi fost mâna ce i-a ucis, înfăptuia un ordin de la tine. Cuțitul avea cu siguranță lama tocită până să o ascută inima ta de piatră. Cuvintele însă, înlănțuind sălbatica durere, o îmblânzesc. Gura mea n-are voie să-ți vorbească de băieții mei cât timp n-am unghiile înfipte în ochii tăi. Și tot eu, în derivă, ca un trunchi mort, mă adăpostesc la pieptul tău, lovindu-mă de stânci. Doamnă, asemenea succes am în lupta aceasta, cum am în gând un bine pentru tine și ai tăi, mai mare decât răul pe care vi l-am făcut vreodată. Ce bine mi-ai putea face după tot răul? Să vă ridic copiii, doamnă. Pe eșafod? Nu, pe tron. Hai să vedem. Pe care tron vrei tu să-mi ridici copiii? Pe al meu. Și odată cu el, pe mine însumi, mă voi dărui unui copil al tău,
Ca în uitare să înneci acele rele pe care îți închipui că ți le-am cauzat. Spune mai clar, astfel ca relatarea mărinimiei tale să nu fie mai lungă decât durata aceleiași mărinimii. Află atunci că sunt îndrăgostit din inimă de fiica ta. Iar mama fiicei mele din inimă îți răspunde Ce-mi răspunde? că o iubești din inimă pe fiica mea. Și tot din inimă iubeai pe frații ei, așa că îți mulțumesc din inimă pentru asta. Nu te grăbi. Cred că m-ai înțeles greșit. Îți spun că o iubesc din inimă pe fiica ta și vreau să o fac regina Angliei. Și cine va fi rege? Cum cine? Cel care o va face regină. Cine? Tu. Eu, sigur că eu... Ce-mi răspundeți, doamnă? Dar cum o vei convinge? Aici aș vrea să-mi fiți de ajutor. Cred că o cunoașteți mai bine decât mine. Vrei să te ajut? Să te învăț? Doamnă, din toată inima. Trimite-i, prin omul care i-a ucis frații, o pereche de inimi însângerate pe care să gravezi Edward și York. Va hohoti de fericire. Apoi prezintă-i ca Margaret altădată tatălui tău, muiat în sângele lui Rutland o batistă, în care spune că s-a strâns sângele micului ei frate și spune-i să șteargă lacrimile în ea. Și dacă nici așa nu o poți convinge să te iubească, trimite-i o baladă cu frumoasele-ți fapte. Spune-i cum te-ai scăpat de Clarence, de mătușa Rivers și cum de dragul ei te-ai ocupat să-și dea duhul și buna Lady Anne. Hai! Vă bateți joc de mine, nu voi putea convinge în felul ăsta. Dar altfel nu există. Decât dacă ți-ai putea lua altă formă și să nu mai fi Richard, care a făcut toate acestea. Și dacă le-am făcut din iubire pentru ea? Atunci, cu siguranță, nu va putea decât să te urască, dacă își va fi câștigat iubirea cu un preț atât de sângeros. Uite ce e. Ce s-a făcut nu mai poate fi întors. Oamenii mai greșesc și după un timp ajung să se căiască. Dacă am luat regatul copiilor tăi ca să mă revanșez, îl voi da fiicei tale. Dacă am ucis pe cei pe care i-ai născut, să nască fiica ta copiii mei ca să-mi plătesc fapta. Nepoții își vor iubi bunica tot atât cât dacă mai avea titlul de mamă. Sunt tot un fel de copii, doar cu o treaptă mai jos. Și vor purta același sânge ca al tău. Ai tăi au adus tristețe tinereții tale, ai mei îți vor aduce alinare la maturitate. Da, ai pierdut un fiu care putea fi rege. Prin asta însă, fiica ta va deveni regină. Nu pot să compensez pentru ce a fost atâta cât aș vrea. Acceptă deci atâta cât se poate. Hai! Nu s-au sfârșit zilele bune. Lacrimile se vor întoarce în chip de perle. Iar împrumutul va aduce o dobândă înzecită în fericire. Mergi, mamă, și convingeți, fiica, ajută-o să asculte mai ușor vorbele celui ce o pețește. Spune-i de ora tăcută și frumoasă a căsniciei. Iar eu, după ce voi termina de pedepsit rebeliunea măruntă a prostului de Buckingham, încununat cu lauri mă voi întoarce să o duc pe fiica ta în patul învingătorului, unde ea să fie adevărata învingătoare al cezarului cezar. Și cum să-i spun mai bine? Că fratele tatălui ei vrea să fie soț? Sau mai simplu, unchiul? Sub ce titlu ai vrea să ți-o pețezi și crezi că ar putea să fie acceptat de Dumnezeu, de lege, de onoarea mea și de iubirea ei? Poate îi amintești de pacea pe care această alianță ar aduce-o Angliei noastre. Câștigată cu un război perpetu. Spune că regele dorește asta. Dar regele dorește ceea ce regele regelui interzice. Spune că o voi face o mare regină. Să-și plângă soarta, ca mama ei înaintei. Spune că o voi iubi pentru eternitate. Și această eternitate cât va dura? Va dura Cât? toată viața. Dar viața ei, oare cât va mai ține? Atâta cât cerul și natura vor permite. Cât Richard și cât iadul vor admite. Spune că eu, ca suveran, sunt al supusul ei. Iar ea, supusa ta, detestă această suveranitate. Vorbește cum știi tu mai bine despre mine. Sinceritatea nu cunoaște vorba șlefuită. Argumentez grăbit și superficial. Oh, nu. Am argumente adânc și întunecate. 2 mici argumente în mormântul lor adânc și întunecat. Lăsați această coardă, doamnă, vă rog. Ce-a fost, a fost. Ba, n-am să o las, până nu preslește ultima coartă a inimii. Pe Sfântul Gheorghe și pe coroana mea. Primul dezonorat, a doua uzurpată. Îți jur. Pe ce mai vrei să juri acum? Dacă mai vrei să creadă cineva vreun jurământ, jură pe un lucru pe care nu l-ai pângărit până acum.
Pe lumea întreagă. E plină de nedreptatea ta. Atunci pe-a tatălui meu moarte. Viața ta am mânjit-o. Atunci pe mine însumi. Pe tine însuți te-ai batjocorit. Atunci pe Dumnezeu. Lui ai greșit mai mult ca tuturor. Dacă te-ai fi temut să încalci un jurământ făcut în numele lui Dumnezeu, nu rupeai pacea pe care fratele tău a pus-o între noi. Nici sora mea n-ar fi fost ucisă. Dacă îți păsa de jurămintele față de el, metalul imperial pe care îl porți pe frunte, încoronat tâmpla fiului meu acum, și prinții amândoi mai respirau, pe care mici parteneri de joacă ai țărânei, loialitatea ta i-a prefăcut în hrană pentru viermi. Pe ce mai vrei să juri? Pe timpul care va veni. L-ai omorât în timpul care a trecut. Căci am acum timp destul să încerc să spăl cu lacrimi timpul pe care mi l-ai luat. Trăiesc copiii, părinții cărora i-ai omorât, să-i plângă până la sfârșitul vieții. Trăiesc părinții, copiii i-ai omorât, să aibă de ce plânge când își sfârșesc viața. Nu poți jura pe timpul care va veni, căci l-ai ucis în timpul care a fost. Pe mine însumi. Eu mă voi ucide de nu sunt sincer când îți spun că o doresc cu gândul cel mai curat pe fiica ta. În ea e fericirea mea și a voastră. Și fără ea, asupra mea și a voastră și a oamenilor ce trăiesc în țara asta se va abate moartea și ruina. E de neevitat. Nu avem altă șansă decât asta. Deci, bună mamă, trebuie să-ți spun astfel. Fii avocatul meu în ochii ei. Pledează pentru ce voi fi, nu pentru ce am fost. Nu ceea ce merit, ci ce voi merita. Explică-i starea critică în care ne aflăm și nu te încăpățâna în sentimentalisme. Să mă las astfel ispitită de diavol? Da. Dacă diavolul te ispitește să faci bine. Și să mă dau uitării pe mine însă. Da. Dacă amintirea pe tine însă îți vrea să te rănească. Mi-ai ucis copiii. Și îi voi îngropa din nou în pântecul acestei fiice unde se vor naște și vor crește tot ca mai înainte. Să merg să o conving pe fiica mea pentru tine. Și o mamă fericită să fii din nou prin asta. Mă duc. Să-mi scrii cât mai curând. Și am să-ți dau de înțeles ce simt. Poartă-i sărutul meu. La revedere. Proastă și nestatornică femeie.